Salutare tuturor! Astăzi mă voi duce cu bicicleta și mă voi plimba și voi. Da. Nu prea am mai scos bicicleta cam de mult. Stați un pic să... Nu prea am mai scos bicicleta cam de mult. Dar acum o să mergem. Mamă, de când m-am plimbat bicicleta de mult. Vă jur. M-am plimbat mai de mult. Și da... Cred că merg cu 30. Vreau să aude că este vânt, dar da, totul este bine. Și vrut să fac așa o filmărică mică. Ieri am mâncat șaorma amicii cheesy. Acum s-a băgat la amicii șaorma cheesy mică. E chiar foarte bună și vă recomand. Da. Hai, stați un pic. Să-mi eliberez mâna. Gata. Acum l-am pus pe suport. Am glumit. De fapt, v-am mințit. De fapt, îl țin cu mâna. O să... Fraților, nu știți cât de cald este acum primăvara. Astăzi, duminica. Mâine nu ne ducem la școală, că mâine n-ai luni, dar nu ne ducem. Nu știu de ce. Dar da. Hai, da. Hai. Când nu mai am plimbat eu bicicleta cam de mult. Și da, asta nu este prima oară când mă plimb cu bicicleta. Este like a 1000-a oară mă plimb cu bicla. Este cam foarte greu acum să țin cu o mână telefonul, să merg cu o mână pe bicicletă. Na, nu prea este cam greu. Eu care merg fără mâini. Și da. Bun, cam atât a fost și plimbarica noastră. Dacă v-a plăcut, puteți să dați un like, subscribe, share la prietenii voștri și să comentați și să-mi dați comentariu ce să mai fac, ce daily vloguri să mai fac, bine, daily, na, ce vloguri să mai fac, pentru că eu acum filmez cu telefon, că na, nu am cameră, cred că pot să-mi cumpăr și o cameră nu știu când. Și da, am și un canal de TikTok, o să vă las link-ul, dar bine, nu cred că știu, dar da, nu știu cum, dar da, am și un canal de TikTok care nu mai știu cum se cheamă. O să verific și o să vă scriu, că n-am mai postat cam de multicel, zic. Cam de multicel nu am mai postat. Și vreau să-mi dați și mie acolo un follow, că de-abia ce am făcut și noi 100 de urmăritori, cred. Nu am făcut încă. Nu cred că am făcut. Și da, vreau să fac 1000 de urmăritori ca să fac live și pun confere. Dacă vreți cufere cu
cu fere... Ok, n-am văzut pe niciunul, era un nebun, mergea cu spate, dar bine. Dacă vreți cu fere de 1000 de bănuți, de 1000 de, nu știu, de TikTok coins, de alea, nu știu cum se zice, sau de 1.000.000 de bănuți, ne intrați, îmi dați follow ca să facem 1000. Și la 1000 vă voi pune pe perete. Dacă îmi dați acum subscribe, dacă îmi dați acum comentariu și subscribe, vă promit că o să vă pun pe foaie, acolo, pe foaia magică. Că acum o să fac o foaie magică. Și da, dacă chiar vreți să fiți pe foaia magică, nu uitați să dați subscribe și comentariu și like. Dacă vreți, dacă nu, și oricum. Pa, pa, zi bună, like, subscribe, comentariu, share și pa, pa.